Salutare prieteni și bine ați venit pe canalul Casă pe Roți. Astăzi avem o misiune clară, scăpăm de rugina asta urâtă de pe aripă înainte să devină o problemă și mai mare. Vă arăt pas cu pas cum o curățăm, ce produse folosim și cum facem reparația în regim propriu și fără experiență de vopsitor sau de tinichigiu. N-am mai făcut niciodată chestia asta. Dacă vreți să vă păstrați autorota într-o stare cât mai bună, rămâneți cu noi. Să-i dăm drumul la treabă. Astăzi vom folosi o bormașină din asta cu 3 perii de sârmă, un ciocan pentru îndreptat partea aia la aripă sau să o aducem cât mai mult spre adevăr. Avem aici un filler pentru găuri, în caz că vom da de găuri, este cu fibră de sticlă. Ăsta este kitul de final așa. Aici am un primer gri, un flex care am pus pe el un șmilger din ăsta de fier și mai am unul de lemn. Ăsta nu știu neapărat dacă va funcționa, dar aflăm atunci, nu știu exact. Am luat 2 spray-uri așa de vopsea, făcute pe culoarea mașinii. Să sperăm că va arăta la fel și că nu va fi o diferență prea mare de culoare. O vopsea din asta cu bitum, care să o dau de desubt, sub prag, să o mai protejeze în viitor. Aici am cumpărat un kit de șmilgeruri cu toate mărimile, de la P60 până la P1200. Mai am niște pâslă, așa, tot așa abraziv, arată ca un burete de vase. Cam asta e tot. Acum să vedem ce o să ne iasă. Rămâneți cu noi aici. Acum am să iau cu o șurubeliță și am să scot toată rugina asta mai mare care se poate așa. După care am să-i dau cu flexul ăla și am să curăț mai bine. Sincer, aici pare că a mai fost reparată de cineva, dar nu foarte bine. A fost reparată cât să o vândă să nu o văd în starea asta. Acum am luat o pauză de cafea. Când m-am apucat să curăț acolo jos sub prag, am găsit un mastic din ăla elastic și când încercam să dau cu flexul să curăț, a început să se întindă și așa. A fost mai greu decât mă așteptam. Nu mă așteptam să găsesc mastic, mă gândeam că e doar vopsea, rugină, dau așa un pic cu flexul, încep sar bucățile alea de rugină, dar n-a fost chiar așa, e un pic mai greu. Mai am făcut o pauză de o cafeluță. După ce termin cafeluța, mă apuc din nou că mai am o grămadă. E mai mult decât mă așteptam. Așa că rămâneți cu mine, vă mai arăt aici. Avem pe aici o gaură și altă gaură. Ce nu v-am spus că trebuie să aveți cu voi e neapărat la ustensile să vă luați și telefonul în caz că nu iese, să sunați la un tinichigiu.
Acum am dat cu filerul ăsta de umplere, am umplut golurile alea care le-ați văzut în aripă. Am umplut cu asta, aștept să usuce și după aceea să le șmilgheruiesc, așa, să încerc să-i dau forma cât mai apropiată de cum ar trebui să arate și să vedem cum o să iasă în final. Mai avem de așteptat acum 10-15 minute să usuce asta. Acum că s-a uscat tipul, am să încerc să îl aduc cât mai aproape la forma care ar trebui să o aibă. Sincer, mi se pare cea mai complicată chestie din ce e de făcut aici, că de fapt îți trebuie foarte multă răbdare și câteodată eu nu stau prea bine cu răbdarea asta. Am să încerc tot ce pot eu mai bine. Acum am izolat așa de bine cât am putut și cât m-am priceput, dar dacă voi vă pricepeți ca mine să vă cumpărați 3-4 role de scoci. Iar acum mă pregătesc să curăț un pic locul. O să-i dau cu niște primer din ăsta gri, așa. După ce îi dau cu primerul gri, o să șlefuiesc un pic cu un șmilger foarte, foarte fin, de 1200, cred. Să știți că am să șterg și cu niște alcool din ăsta White Spirit. Am să șterg înainte de a începe să vopsesc.
Acum o să mă apuc să vopsesc. Am luat spray-uri aceeași culoare cu restul mașinii. Am luat-o de la un magazin de aici, de aproape de noi, care fac vopseluri pentru mașini și așa. Spray din ăsta de vopsea a costat 13 lire. În total, tot ce am cumpărat pentru astăzi la Schmilger, vopsea, filler, a costat 48 de lire. Gata, am terminat și de vopsit. N-a ieșit extraordinar de bine, dar este mult mai bine decât ce era înainte. Și am scăpat de rugina aia. Nu se mai vede maroul la urât. Cam așa a ieșit. Am avut și pe aici rugină, am curățat-o și am vopsit și aici. Aici la ușă am vopsit și colțul ăsta mic. E acolo un pic de imperfecțiune, dar oricum o să-i mai dau un polish și poate să mai reglează. Așa arată și aripa. Așa arată și înăuntru la aripă. Nu e extraordinar, dar ținând cont că n-am mai făcut niciodată și că asta a fost prima dată, e un început bun. Vă mulțumim că ați rămas până la final și dacă vreți să mai vedeți lucruri așa, ce mai fac eu pe la caravană, că nu se termină niciodată, tot timpul e ceva de făcut, nu uitați să dați un like, un share, un subscribe, ne-ar ajuta mult și pe data viitoare.